Salutare, dragi prieteni! Acum că ne-am mai dumirit, o vom lua de la capăt. În următoarele 2 săptămâni vom afla și ce țâță a subt acest bolșevic care vrea să scoată România din sfera occidentală. Cremlin Georgescu, putinist convins, neolegionar, antisemit, antioccidental, misogin. Acesta este omul care vrea să scoată România din NATO și din Uniunea Europeană și să o pună pe tavă Rusiei, drept cadou, pentru liderul pe care îl stimează atât de mult, Vladimir Putin. Am vrut să fac un material despre acest Cremlin Georgescu, dar mi-au luat-o alții înainte, mi-au luat-o înainte cei de la Recorder și vă prezint acest material al Recorderului în comentarii. Deci aveți un link în comentarii. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 1007 a războiului din Ucraina sunt: Casa Albă a confirmat pentru prima dată că a autorizat Ucraina să tragă rachete ATACMS. Mass media spune că Ucraina a lovit pentru prima dată un aerodrom rusesc cu rachete ATACMS. Potrivit adevărul european, coridorul de comunicații strategice al Consiliului de Securitate Națională de la Casa Albă, John Kirby, în cadrul unui briefing de luni 25 noiembrie, a confirmat că Ucraina a primit permisiunea de a lovi cu rachete ATACMS cu rază lungă de acțiune pe teritoriul Rusiei. Potrivit lui Kirby, SUA au schimbat cu adevărat liniile directoare pentru utilizarea rachetelor ATACMS, iar acum ucrainenii le pot folosi pentru a lovi anumite tipuri de ținte. Acum ucrainenii pot folosi ATACMS pentru autoapărare în caz de nevoie imediată și acum este clar că acest lucru se întâmplă în Kursk, în regiunea Kursk. El a indicat că va lăsa partea ucraineană să spună cum folosesc ATACMS, cum definesc țintele, pentru ce le folosesc și cât de bine o fac. Cuvintele lui Kirby au devenit prima confirmare oficială că Ucraina a primit permisiunea de a lovi Rusia cu arme americane cu rază lungă de acțiune. Prima utilizare a ATACMS în regiunea Briansk a Federației Ruse a fost cunoscută în mod privat săptămâna trecută. După aceea, dictatorul Kremlinului, Vladimir Putin, a amenințat țările occidentale, așa cum știți, care permit Kievului să lovească Rusia cu armele sale, cu lovituri de răzbunare. Ziua 1007 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 26 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 733.830 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1480 de militari, 6 tancuri, 20 de vehicule blindate de luptă și 19 piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Analiștii OSINT au aflat că pentru prima dată Ucraina a lovit un aerodrom militar din regiunea Kursk din Federația Rusă cu rachete balistice americane ATACMS cu focos de grup. Potrivit analiștilor, în noaptea de 25 noiembrie, forțele de rachete ucrainene au atacat aerodromul tactic rusesc Kursk Est cu rachete ATACMS. Proiectul a arătat fotografii cu detonarea submunițiilor a 2 rachete M39 cu un focos cluster pe teritoriul aerodromului. Conform geolocalizării identificate, se poate confirma că rachetele au atacat pista echipamentelor aviatice, în special avioane de luptă. Deocamdată nu se știe dacă avioanele se aflau acolo, pe pistă, la momentul impactului. Zonele aproximative de impact ale rachetelor ATACMS pe aerodromul Kursk Est se observă imagini din satelit Maxar Technologies din august 2022 citate de către militar năi, unul dintre luptătorii ruși, Z, care este conectat la aviație, a confirmat de asemenea faptul că a fost lovită cu rachetă balistică
Iar el anunță lansarea a 8 rachete, dintre care 8 rachete ucrainene ATACMS, dintre care rușii au interceptat 7. Cu toate acestea, acest termen de interceptat înseamnă doar o încercare de interceptare, nu o doborâre. Ca să știm bine lucrul ăsta. Așteptăm să vedem care sunt rezultatele acestei lovituri cu 8 rachete ATACMS pe aerodromul din Kursk Est. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.